Salutare toată lumea, eu sunt Goldship. Salutare toată lumea, eu sunt Cali și astăzi o să fac noodle cup cu chicken. Lava, chicken. Cali's lava chicken, yeah, it's tasty as hell. Ok, let's go, sunt foarte fericită pentru că n-am mai mâncat de asta din 2022. Din 2022 n-am mai mâncat eu așa ceva. Și o dispărut de pe fața pământului. Și acum iarăși. Uitați-l. Oh my god. Și hai să facem, nu? Mai întâi trebuie apă. Pusă la fiert normal. Uitați cum fierbe apa cu foc albastru. Apa, nu? Și aici trebuie desfăcută frumos asta, cu grijă. Și aici am desfăcut puțin să văd cum arată. Dar da, foarte ieșit ca pe vremuri. Desfăcând capacul, am mirosit ce-i înăuntru și da. Mi-a adus aminte de clasa 10-a, de True Damage, de KDA. Ia uitați ce frumos miroase. Mi-e dor de clasa 10-a când veneam de la școală, de la desen, de la orele de atelier, pentru că da, eu am făcut liceul de arte și aveam o zi de atelier în clasa 10-a. Dar da, erau tot așa vineri și fix așa ceva miroase. Da, și atunci nu beam Monster, doar că am și un Monster de căpșuni. Asta e partea a doua. Asta cu Monsterul a venit în clasa a 12-a, adică când am împlinit eu 19 ani, chiar nu 18. Sincer. Dar da, miroase foarte frumos. Nu vine să cred. Îmi aduce aminte de clasa 10-a. Și mâncam ramen, wow! Și acum mănânc ramen, dar asta e partea a doua. Zic de atunci, că mi-e dor de clasa 10-a, wow! Și atunci, eram așa bedes, la 16 ani. Păcat că nu eram YouTuber, adică eram, dar nu făceam activ videoclipuri pe YouTube. Da, și aveam și părul albastru, sau verde, sau roz, sau mov chiar. Astea sunt culorile pe care le-am avut în cap. Deci pe ăsta l-am luat de la Oșan. Doar că mie prea îmi place Oșanul pentru că n-are Pokémoni. Am fost săptămâna trecută și nimic. Doar că erau tralalero, tralala, erau plușuri cu Italian Brain Rot, erau Skibidi fucking Toilet, erau la bubu desfigurați. Adică cu ochii scoși din ambalaje. 60 de lei, bă. Pentru un fucking la bubu. Cu 60 de lei eu mi-am luat un Pokémon, băi. În fine. Fiecare cu... Cum se zice? De exemplu, la vârsta copiilor care se acum cu la bubu, disperați de la bubu, eu, da, eram cu Pokémonii, sincer. Da. Și nu lăsam pe nimeni să-mi atingă Pokémonii, că mă supăram. Chiar odată în McDonald's era cu cineva și un copil a vrut să-mi atingă Pokémonii și m-am enervat că nu mi atinge nimeni Pokémonii, pentru că nu-mi place să mi se atingă Pokémonii, sincer. Luați-o din context, cum vreți. Dar sincer, nu mi-atingeți Pokémonii, mai ales persoanele care nu le suport, pe care nu le suport eu. Persoanele pe care nu le suport eu nu mi-ating Pokémonii. Da. În fine. Mă supăr dacă persoanele pe care nu le suportă mi-ating Pokémonii. Fac crize. Când eram mică făceam crize, acum azi pe pastile, lasă. Da. Până fierbe apa vreau să vă arăt un Pokémon Porygon pe care mi l-am luat. 50 de lei, bine, 52 de lei, de asta e partea a doua. Dar se merită toți banii, nu e la bubu. Ăsta e stativul. Poți să-l pui pe stativ dacă vrei să pară că zboară. Aici poți să-l pui pe jos dacă vrei să-l pui așa frumos, să te joci cu el. E un Porygon. Și vreau să mă mai arăt pe cineva, dar știți deja. Surskit. Și un Porygon mai mic, din același set cu Surskit.
Adică nu știu, asta l-a făcut să fie disabled, dar Surskit arată perfect. Aproape. Fun fact, Porygon este un Pokémon banned, adică a fost doar într-un episod și după aceea au mai avut niște cameos din cauza că din cauza lui au făcut copiii pe lapsea. Nu e adevărat. Nu e adevărat că Porygon nu a făcut nimic, săracul Porygon. Dar nu au vrut să-l scoate pe Pikachu din Pikachu. What the fuck, toată lumea are o chestie cu Pikachu în casă, chiar dacă e fan sau nu Pokémon. Sau trainer, eu sunt trainer. Și am gentuța cu Pikachu. Nu trebuie să-ți placă Pikachu ca să ai un lucru cu Pikachu în inventorii. You can put your weed in it. Hai că o fiertă apa face așa blâblâblâ. Așa că hai să punem abia aștept să mănânc. Ah! Pe și Yoichi! O, pe și Yoichi! Ramen! Eu uitați ce bine arată, am pus până la linia aia, de asta am păstrat ambalajul ăsta. Nu știu cât să pun și acum hai să-l acoperim frumos. Și am spawnat niște bețe ca să mănânc frumos. Oricum azi mănânc japoneză, că auzi, azi mănânc japoneză, o fac. Azi mănânc mâncare japoneză pentru că am niște ramen, adică ăsta pentru micul dejun și spring rolls pentru prânz. Și da, chiar ope și eu. Și aici e monsterul, pentru că eu n-am mai mâncat, n-am mai băut de mult, n-am mai băut de când m-am întâlnit cu prietena mea care a fost în mai. Și da, pentru că, ce să zic, nu prea ies afară, joacă Valorant, are treabă, lasă. Nu mă supăr pe ea, oricum, n-am nicio treabă. În fine, dar vreau ca să gust acest monster de căpșuni și vreau să-i arăt și ei. Băi, uite, există așa ceva. Nu știu, chiar și-o dorit să bea, știi? Am și o prietenă în lumea reală, wow. În afara internetului, doar că acum nu prea mai ieșim. Ce să fac? Ce să fac? Spuneți-mi sfaturi, cum să ies afară cu prietena mea, dacă, nu știu, nu o forțez, glumesc. Dar da, așa arată, e un monster de căpșuni, Ultra Strawberry Dreams, e de ăla cu suc, cum se zice. Am mai băut și era și cu lime, cu kiwi. Da. Chiar a fost bun, sincer, și ăla mi-a plăcut și e Pipeline Punch, care e preferatul meu, Tier 1, preferatul meu. S-Tier, vreau să zic. Și aici e Surskit. Vedeți, Surskit. Și Porygon și celălalt Porygon. Mai mulți Pokémon, o să vi arăt. Dar, da. Ăștia sunt Pokémonii pe care am la îndemână acum. Scoși din Pokéball. Mai ales Surskit, că Surskit refuză să stea în Pokéball. Numai când călătorim mult. Și peste... la sfârșitul lunii sau la începutul lunii viitoare o să am plușul cu Surskit de la Sitting Cuties, care nu-l găsești în România. Și cred că o să fiu singura persoană din România care are un Surskit Sitting Cuties. Nu știu, o să văd asta, dar... O să vedem. Singura persoană din România care are un Sitting Cuties, Surskit. Pentru că Surskit nu e un Pokémon așa de popular. Chiar acum am observat că mie îmi plac foarte mult Pokémonii underrated, cum e Surskit, Porygon. Chiar Porygon este un Pokémon care îmi place mie, că atunci când am aflat de incidentul ăla în 2016, când eram mică și obsedată de Pokémoni, și aveam creier să caut pe internet, 13 ani mă refer, mi s-a părut așa, nu știu, ciudat și mi-a fost așa milă de Porygon, că a fost banat așa pe nimic, doar pentru că ăștia stăteau pe spatele lui și Pikachu, și apoi au făcut niște flash-uri cu alb și cu albastru și da. De asta cred că l-o banat pe săracul Porygon. Chiar mi-e milă și chiar mi-e milă de el, pentru că e un Pokémon care e chiar OP, și ia uitați cum arată, și chiar Pokémon virtual din lumea virtuală, din calculator. Da, și chiar îmi place, deci, băi, fi milă de Porygon. Vreau dreptate pentru Porygon. Și mi-am amintesc că am făcut un video, tot la fel, când eram mică, cu un Porygon, tot așa, dimensiunea asta,
Adică făcut din hârtie, pentru că nu aveam așa ceva, atunci nu apăruse. Și dacă apăruse, dacă ar fi apărut atunci, vai! Bă, deci eram prima care își lua un Porygon. Acum l-am descoperit pe Surskit. Anul ăsta l-am descoperit pe Surskit, recunosc. Dar a fost dragoste la prima vedere cu acest Pokémon. Surskit e Pokémonul meu, main Pokémon. Și chiar mă ascultă și chiar avem un bond foarte bun și da, îmi place. E un Pokémon foarte kawaii, doar că, știi, eu sunt un Surskit verde. Green Surskit Nation, Slide on the Water, Bug Type Sensation, Neon Go Harder, Green Surskit Nation, Green Surskit Nation. Vă mai amintiți cântecul meu? Ia, uitați cum arată. Și fun fact, când eram în clasa 11-a, după toate alea cu COVID-ul, în ultimele 6 săptămâni de școală trebuia să mergem la școală. Și odată mi-a fost foame, am întârziat și mi-am pus acest ramen într-un borcan și am mâncat în clasă ramen și mirosea în clasa ramen și nu știau profesorii și colegii de unde și oare de unde, că eu mâncam sub bănci. Și, da, mâncam de ăsta. În borcan. Frumos, în borcan. Mi-am pus de astea, mi-am pus bețele în niște șervețele. Și, na, easy. Am mâncat ramen! Yay! What the fuck, ce-i greșit cu mine? În fine, da, m-ați prins. Ramen, la școală. Numai eu am mâncat ramen la școală. Da, a fost oricum amuzant. Mâncam ramen la școală. N-am mâncat în ore, am mâncat în pauză sub bancă. Mâncam sub bancă. Ca să nu mă întrebe colegii să le dau și lor. Nimeni nu are voie să-mi atingă ramenul, în primul rând. Nici Pokémonii, nici ramenul. Adică Pokémonii puteți să-mi atingeți doar dacă sunt persoanele pe care vă... Doar persoanele pe care le suport eu au voie să-mi atingă Pokémonii. În rest, nu. În rest, fac crize urâte. Și acest micuț Porygon. Nu. Da, acestea sunt Pokémonii mei, by the way. Am uitat să-mi iau pastilele, trebuie să le iau. Oh my god, oh my fucking god. Ia uitați cum arată. Ia uitați cum arată, mor aici. Deci, wow. Nu știu. Mirosind acest ramen, mi-a adus aminte de clasa 10, măi, de clasa 10. Wow. Cum am zis, chiar nu regret nimic. Știu că au costat mult, dar nu contează. Oricând acest ramen este special pentru mine și o să dau toți banii din lume ca să am. Basically, de liceu mi-aduce aminte, pentru că atunci consumam foarte, foarte mult de ăsta, fix de ăsta. Asta și mai era cu chili și cu curry, doar că nu știu unde să alea. Acum sunt diferite, tot așa la cană, doar că nu sunt ca ăsta, sosuri sau de alea mai mult chinezești sau coreene, dar ăsta e japonez sigur, pentru că așa mănâncă japonezii. Ramen la cană, la pahar, la morție, ce asta. În fine, da, și așa arată foarte frumos și wow, o căzut pe jos. Surskit a căzut. Dar da, mi-amintesc. Abia știu să mănânc așa ceva, ce vine să plâng, că știu cât de speciale au fost ramenurile astea pentru mine și chiar wow! Pentru mine, da, liceul nu a fost așa de ok, dar în fine, uitați ce bine arată ramenul meu și wow! Și acum să-l gustăm, nu? Abia aștept! Acum o să fac live, nu o să editez nimica. Live, tot. Ok, hai. Frige. Dar merită. Scuzați ASMR-ul. Wow! Și spicy, cum era atunci, wow. Deci nu vine să crezi ce bune. Am avut flashback-uri bune după liceu, de fapt, când
veneam acasă frumos de la tortură și îmi făceam de asta și mă jucam LOL și ascultam True Damage și KDA și vorbeam cu Reli și cu mami și cu Kaisa. Mi-e dor de Kaisa și Kayla. Dar mi-e dor de Kaisa pentru că nu vă îngrijorați, nu a murit Kaisa. Doar că are treabă ocupată. Câți ani are? 20. Câți ani are, mă? 25 ani are. 26, nu știu, în fine, e mare, e adult în toată firea, e responsabilă și chestii. Și time zone-ul nu ne ajută, da, nu ne ajută time zone-ul, că la ea e noapte și la mine e dimineață, mi-amintesc când veneam de la școală. În fine, prea mult yapping. Da, acesta e ramenul și vreau să fac și un taste test la acest monster. Știu că nu-i bun, dar asta e. Itadakimasu! Scuzați-mi sorbitul, dar are gust de pipeline punch, doar că cu căpșuni. Sincer, deci, o pe și aici. Cred că o să pun 2 pe Steyr. 3, că și ăla cu kiwi. Ăla n-am mai văzut de alea, bă. Nu știu, odată o să fac, o să iau toate aromele pe care le găsesc în România. Și o să fac un video taste test la toate monsterurile. Dar atunci o să fac cu facecam. Da, o să fac face reveal la cuș. Peste câteva luni, cred. În fine. Și o să fac și videoul cu mai multe monster, cu așa și o să mănânc. O să beau. M-am prostit. Foarte bun, foarte OP, foarte oiși. Da. Cam atât a fost cu acest video, am vrut doar ca să gustați și să iapez un pic despre Pokémon și despre viața mea, cum a fost la liceu. Dar în fine, da, acum o să savurez aceste frumoase mâncăruri date de la Dumnezeu, amin. Și da, sayonara! Yay! Apropo, Dumnezeu meu e White Joy.